După trecerea în noul an, la data de 3 ianuarie, în jurul orelor 3 ale dimineții, o explozie la un apartament din zona Piața Armatei a dat alarma unităților ISU Horea a județului Mureș și a convins autoritățile județene chiar să convoace de urgență o ședință de lucru la care au participat reprezentanții Ministerului Afacerilor Interne, Primăriei, Inspectoratului în Construcții Mureș, ai Agenției Județene de Plăți și Inspecții Sociale Mureș, Direcției de Sănătate Publică Mureș, dar și a furnizorilor de utilități și ai Asociației de Proprietari. A fost solicitați la o explozie urmată de incendiu la un apartament situat la parterul unui bloc. În urma sosirii la fața locului s-au evacuat 18 locatari din bloc și s-a acționat pentru localizarea și lichidarea incendiului. Au fost niște scăpări de gaze, împrejurarea încă este în curs de cercetare. Verificările Inspectoratului Județean în Construcții Mureș arătau atunci că structura de rezistență a blocului nu a fost afectată, iar locatarilor li s-a permis după câteva ore să se întoarcă în apartamentele lor. După mai bine de 2 luni de zile, prin grija unor persoane cu suflet mare, dar și mulțumite compasiunii și spiritului civic de care acestea au dat dovadă, micul apartament așteaptă ultimele lucrări de definitivare și aspecte ce țin de utilitatea sa. N-am stat foarte mult pe gânduri. Dimineața zilei exploziei am venit până aici, am văzut despre ce e vorba, era o nebunie totală, funingine, oameni, molozi și așa mai departe. Și am răspuns în aceeași zi, pe aceeași mediu, la apel și am spus ok, haide să strângem niște bani, niște mijloace. Era mai rău decât la roșu, adică era roșu plus foarte multe chestii arse și topite. S-au curățat prin grija primăriei, din câte am înțeles, după care am început și am lucrat odată pe ranforsarea structurii de rezistență, după care ne-am ocupat de partea de tencuieli, șape, demolări necesare. Am pus tâmplăria exterioară, ușa de intrare, cred că exact într-o zi, 2 ne-am mișcat cu ajutorul unui coleg din Masa Rotundă 17, după care cu ajutorul echipei de execuție ne-am ocupat de partea de finisaje primare, am montat un sistem de termoficare, logic, după ce ne-am ocupat de partea de instalații electrice și sanitare. Acționând prompt după producerea deflagrației în susținerea familiei aflate în impas, dar și în consolidarea, pregătirea și demararea lucrărilor pentru a readuce apartamentul la o formă necesară pentru a putea redeveni ocupabil, reprezentanți ai ONG-ului Masa Rotundă 17 Târgu Mureș, dar și alți parteneri care s-au alăturat cauzei, au încercat să-i ajute pe tatăl și cei 2 tineri copii ai săi să se reîntoarcă în propriul cămin într-un timp cât mai scurt. Am luat un apartament care era termoficat cu 2 sobe de teracotă care foloseau ca și combustibil gazul, cu evacuare în 2 coșuri de fum, care probabil erau blocate, mă gândesc de vreme ce s-a întâmplat asta. Și am spus că nu mai are rost să rămânem la nivelul ăla și am schimbat totul, am făcut o instalație nouă de distribuție a gazului metan, s-a instalat o centrală nouă, atunci am trecut automat și pe tâmplărie superioară cu geam termopan. E vorba de un apartament cu 2 camere, o baie, o bucătărie, o cămară și toate încăperile dinăuntru au fost tratate la calitatea la care ar trebui să fie orice apartament sau orice spațiu de locuit în momentul ăsta. Are 3 view-uri, să zic așa. Da, deci are geamuri pe 3 laturi. Practic fiecare fiind câte o cameră și pentru fiecare cameră schimbându-se tâmplăria și realizându-se tot interiorul. Lucrările au ajuns la un stadiu de aproximativ 70%, iar în aceste momente orice sprijin în realizarea ultimelor aspecte ce țin de montarea unei pardoseli sau parchetare, zugrăveli, mobilare sau adăugarea corpurilor de iluminat și chiar utilare cu electrocasnice necesare în desfășurarea vieții de zi cu zi în condiții normale, poate fi de real folos pentru familia lovită încă din miezul iernii de această tragedie.